Galaxy A40. Ce e ăsta? Ei bine, este un nou telefon de la Samsung, un telefon de buget ce se învârte în jurul sumei de 1200 de lei. Cu toate acestea, promite niște facilități destul de bune, cum ar fi o rezoluție Full HD și un ecran Super AMOLED, specific Samsung, care, bineînțeles, o să te ajute în momentul în care vei consuma conținut multimedia. De asemenea, avem și o baterie destul de bună, despre care vom vorbi în minutele ce urmează, 64 de GB memorie internă, 4 GB RAM și... e mic și făcut din plastic. În cazul în care ați uitat, noua serie A de la Samsung nu mai este făcută în totalitate din sticlă și aluminiu și au trecut pe niște materiale ceva mai ieftine. Hai să deschidem cutia să vedem ce găsim înăuntru și să vedem dacă se ridică la așteptările noastre pentru o utilizare de zi cu zi, cu light gaming, cu light rețele de socializare și, bineînțeles, butonat. Mă rog, impropriu spus butonat. Așadar, hai să deschidem cutia și să nu mai stăm degeaba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a merge mai departe, vreau să te întreb ceva. Ai un canal de YouTube și ai peste 10.000 de abonați? Ai vrea să ai o sponsorizare? E bine, în acest caz poți să ne trimiți un mail pe web@cel.ro. E bine, aceasta este cutia lui A40, este o cutie micuță. După cum putem vedea, este mai mică decât palma, așadar și telefonul la rândul lui ar trebui să fie unul mic. Hai să ne uităm pe spate să vedem ce avem. Avem așa, Infinity U-Display, Dual Camera și, bineînțeles, Fast Charging. Un procesor octa-core, dar îmi place că nu scrie modelul. O cameră de 16 megapixeli plus 5 megapixeli pe spate și 25 de megapixeli pe față. Cam atât avem despre acest telefon. Hai să dăm capacul la o parte. Aici avem un plic. Nu înțeleg de ce Samsung în ultima vreme pun plicurile sau cutiuțele astea aici, în capac, dar na, trecem peste. Hai să vedem ce găsim înăuntrul cutiei. Manuale, warranty card și, bineînțeles, ghid de pornire rapidă. Nu avem o husă, nu avem nimic altceva. Hai să le dăm la o parte. Să pun și capacul aici. Suntem întâmpinați de telefon, care este într-o folie specific Samsung. Iar aici avem încărcătorul. Ia să ne uităm. Ce-mi place că e negru. Mereu mi-au plăcut încărcătoarele negre. Ia să vedem. Avem 9V, 1,67 A, 5V, 2 A. Așadar nu este incredibil de rapid, dar este un încărcător fast charge și o să încarci telefonul cel puțin în jumătate de oră cât să ajungi acasă, cu muzică, bineînțeles. Ce mai avem aici? Mai avem o pereche de căști, o pereche de căști clasice, sau mai bine spus o pereche de căști cele obișnuite de la Samsung, doar că de data aceasta sunt negre, nu avem mufa aurită sau alte briz-brizuri de genul acesta, dar drăguț din partea lor că le-a inclus în pachet. Mai avem un cablu de date și, bineînțeles, de alimentare USB tip C. Este un cablu simplu, un cablu banal, nimic special din punctul acesta de vedere. În final, mai avem aici, în partea de jos a cutiei, cheița pentru SIM, pe care nu am să o scot. De ce? Pentru că e foarte bine lipită acolo. Și aveam una lângă mine. Cam acesta ar fi telefonul. Este un telefon foarte micuț, este un telefon compact. Și aceasta este culoarea despre care vă vorbeam, cu acele pete de ulei. Mie mi se pare o nuanță foarte interesantă, sau mai bine spus, mi se pare un efect foarte interesant. Aș fi curios să văd cum ar arăta pe sticlă, dar acesta este plastic și pe ramă, bineînțeles, la fel. Hai să ne uităm. Pe față avem doar display-ul, iar aici avem un notch mic, iar deasupra acestuia avem grila pentru difuzorul de apeluri. Pe partea dreaptă avem butoanele de power și butonul de volum. Pe partea stângă avem sertarul și pentru că tot suntem la capitolul sertar, hai să ne uităm să vedem ce fel de sertar este. Ce ușor a ieșit. Am făcut așa, poc, și gata. Ia. Ok. Avem un format foarte interesant. Aici sunt cele două SIM-uri, iar aici este locul pentru cardul microSD. Este un sertar destul de mare, sau mai bine spus destul de lat. N-am mai văzut de multă vreme un sertar în formatul acesta. Mi se pare destul de interesant.
Însă, ca și în cazul lui Nokia 9, ai foarte mare grijă în momentul în care pui sertarul la loc. De ce? Pentru că gaura din telefon nu este pe muchia sertarului. Așadar, să nu-l pui invers, să-l forțezi și să-l strici. Mare grijă când îl pui la loc. La baza telefonului avem microfonul principal, grila difuzorului, o mufă audio jack de 3,5 și, bineînțeles, portul de alimentare și transfer date USB tip C. În partea de sus avem doar un microfon secundar și cam atât. Pe spate sunt cele două camere, blițul LED și... ok. Aici avem senzorul de amprentă care face un zgomot ciudat. Nu știu exact de ce e prins acolo sau cum este prins acolo, dar vom vedea imediat dacă este o problemă de fabricație sau efectiv așa este designul acestuia. Acum, hai să vorbim despre telefon. Este un telefon foarte mic, foarte compact, ușor de utilizat cu o singură mână, chiar dacă este display-ul ceva mai mare, însă avem un display pe aproape toată suprafața din față. Este foarte ușor de prins cu o singură mână și, bineînțeles, încape în palmă fără absolut nicio problemă. Este foarte ușor de folosit, cu două mâini, cu o mână, foarte confortabil de ținut. De ce? Pentru că are aceste muchii curbate pe partea din spate. Ia să vedem cum se simte și când îl ții așa. Ok, se simte foarte bine, chiar dacă degetele mi se întrepătrund, nu asta ar fi o problemă, dar colțurile acestea intră foarte bine în zona aceasta a degetelor, nu te taie, nu te deranjează, foarte ușor de folosit și nu alunecă foarte rău. Asta mi-a plăcut mie la plastic, nu alunecă precum sticla. Hai să pornim telefonul, să-l setăm și să vedem cum se comportă. Iar până atunci am să mă duc să-mi găsesc vocea. Haideți că am pornit și telefonul, l-am setat. Ei bine, se vede extraordinar de bine. Și aici nu pentru că m-am entuziasmat eu foarte tare, ci pentru că este un ecran de aproape 6 inch, mai precis 5,99 de inch, cu 437 de ppi. Este un ecran compact, cu o densitate foarte mare, toate imaginile și, bineînțeles, textul pare foarte ascuțit. Și pe lângă aceasta avem și Super AMOLED-ul din spate, care face posibil să avem această imagine cu negru foarte contrastantă. Îmi place foarte mult ecranul și pentru că tot vorbeam de ecran, ocupă undeva la 85,5% din suprafața frontală și are rezoluție de 2340 pe 1080 de pixeli. Așadar, Full HD+, este un telefon foarte compact. Am mai spus acest lucru și în continuare o să mă entuziasmez pentru acest motiv, pentru că se simte foarte bine în mână, iar ecranul acesta, dacă ar fi pe toate telefoanele de 1000-1200 de lei, e bine, ar fi perfect. Haideți să vorbim puțin și despre hardware-ul acestui telefon. Avem înăuntru un procesor Exynos 7885, este un octa-core cuplat cu 4 GB RAM și 64 de GB spațiu de stocare intern. De asemenea, cu ajutorul acestui slot putem face o expansiune până la 512 GB, însă nu văd rostul pe un asemenea telefon. Hai să ne uităm și în testele sintetice să vedem cum s-a comportat. Chiar dacă nu este cel mai rapid telefon din lume sau cel mai rapid procesor, am scos 107.571 de puncte. Iar în cazul în care vreți să vedeți și celelalte detalii, sunt aici afișate pe ecran. Punctele pentru CPU, GPU, interfațe și, bineînțeles, memorie. Acum, hai să ne uităm și în Geekbench 4. Așteptăm să se deschidă, mergem aici, mergem la History, dăm un tap. 1325 de puncte în single core și 4030 de puncte în multicore. Nu este o bestie de telefon mobil, însă, după cum puteți observa, Samsung a făcut o mică șmecherie ca să-ți dea senzația aceea că se mișcă mai repede. Hai să curățăm aplicațiile din recente și deschidem aplicația pentru apeluri. Se deschide și mi-arată un fel de splash screen cu iconița aplicației. Acest lucru este valabil și pentru mesaje și odată am văzut-o și pe browser, dar nu, acum se deschide mai repede. Cu toate acestea, după ce deschizi aplicațiile, poți să navighezi prin acestea destul de rapid, ceea ce mi se pare foarte ok pentru un telefon
de genul acesta. Ați văzut cum a apărut splash screen-ul cu gallery. Cumva au făcut această șmecherie, să-i spunem între ghilimele, ca să-ți dea senzația că se mișcă ceva mai repede. Mergem și în setări. Hai să mergem la About Phone. În cazul în care nu ați observat, vine din fabrică cu One UI și cu Android Pie. Hai să mergem la setări, Software Information. Ok, One UI 1.1, Android 9 și ultimele software-uri și update-uri, iar patch-ul de securitate este de pe 1 martie 2019. Singura problemă a tuturor telefoanelor de genul acesta este Facebook și, bineînțeles, Instagram. În momentul în care ai instalat aceste două telefoane, ți-a luat o baterie razna și, bineînțeles, stau deschise în fundal și mănâncă tot felul de resurse. De asemenea, am observat că pe partea de software avem o mică sacadare. Din când în când nu pot să reproduc mereu acest scenariu în momentul în care trag de status bar în jos. Probabil în momentul în care este foarte mult încărcat procesorul sau memoria RAM, cumva tinde să aibă lag această animație. Dar per total, nu văd absolut nicio problemă în experiența de utilizare a acestui telefon și din nou revin asupra ecranului, care te face să uiți că ai un telefon destul de ieftin. De ce? Pentru că este un ecran foarte bun, foarte vibrant, foarte contrastant și practic, e în afară de carcasă pe care o ții în mână, toată ziua stai și te uiți la ecran. Așa că măcar el să fie calitativ, dacă nu, restul telefonului este mai ieftin, să spunem așa. Acum că am făcut testele sintetice, haideți să ne și jucăm puțin. O să deschid setările, să ne uităm la opțiuni. Mergem la Graphics. Suntem la modul grafic, pe modul balansat. Setările sunt date pe medium și în rest, cam acestea sunt setările. Mi se pare o chestie interesantă, aici scrie Non-Standard Screens. Este selectat automat pe normal și în cazul în care observați, câteva elemente sunt tăiate aici, în colțurile interfeței. Sunt curios dacă îi dau la grafic pe Rounded Corners, dacă mută acele elemente mai spre mijlocul ecranului. Ia să vedem. Nu, n-a făcut absolut nimic. În fine, după cum putem observa, avem acești copăcei foarte bidimensionali care se întorc după tine în momentul în care iei o curbă sau îți îndrepți privirea. Până în momentul acesta jocul se comportă destul de bine. Încă nu am avut un lag sau vreo sacadare. Hai să mergem într-o casă de acolo să găsim și noi ceva. Hai să vedem. Este puțin călduț în zona aceasta pe spate. Probabil acolo are procesorul. Cu siguranță acolo are procesorul. Cam repede fuge băiatul ăsta. Cred că am mâncat de dimineață bine de tot. E, ce bine, acum am două shotgun-uri. Hai să schimbăm. Așa, tati, hai să mergem. Bun. Am găsit și armă. Suntem în chiloți în momentul acesta pentru că n-am găsit nimic. Ia uite-l, bă. Ok. Văd că a avut un pic de lăguț în momentul acesta, dar nu a fost o problemă foarte mare. Cei drept, nici eu n-am stat să țintesc foarte bine. Mi se pare că se descurcă foarte ok cu setările date pe medium. Hai să mergem să vorbim, bineînțeles, despre camere. În cazul în care n-ați observat, este aici camera pentru selfie, camera care are și suport pentru deblocare facială. Este destul de rapid. Ia să vedem. Ok. Adică se încadrează în normele normale din punctul meu de vedere, nu este nici ultra rapid, nu este nici super încet. Își face treaba și, bineînțeles, dacă ți-e lene să-ți bagi pinul sau să deblochezi cu amprenta, care și ea este la rândul ei destul de rapidă. Ceea ce n-am înțeles este de ce are jocul ăsta aici sau de ce nu stă locului. Da, nu se aude când îl zgâlței. Camera de selfie este ascunsă într-un notch. Aceasta are 25 de megapixel f2.0 fără autofocus. Așadar, în momentul în care ai vrea să-ți faci un selfie, ia să vedem să facem un selfie. Ok. Nu avem opțiunea de autofocus, dar aici în studio calitatea nu este extraordinară, însă este destul de bună pentru rețelele de socializare. Hai să vorbim puțin și despre camerele din spate. Avem 16 megapixel f1.7 și 5 megapixel f2.2 cu unghi larg de vizualizare. Hai să le pornim să vedem cum arată. Bineînțeles, avem aici 2 brăduleți și 3 brăduleți pentru camera wide.
Însă, camera wide nu suportă autofocus. Hai să ne uităm și prin moduri. Avem modul panoramă, modul pro, bineînțeles, fără focus manual sau timp de expunere. Avem live focus, acea opțiune pentru bokeh. Find the face, nu vrea. Deci fără față, nu vrea modul bokeh, deși iese fundalul estompat datorită diafragmei camerei. Cu toate acestea nu stau într-o poziție foarte bună ca să țin camera nemișcată, dar scoate niște detalii destul de bune și din nou pentru acest segment de preț mi se pare foarte bun. Mergem în modul foto, hai să mergem în setări să vedem care este rezoluția maximă. Full HD 1920 pe 1080, probabil la 30 de cadre pe secundă, nu la 60. Avem HDR Rich Tone și cam atât. Watermark, front video size, ia să vedem. Din nou, Full HD 1080p. Deci ambele camere, inclusiv cea pentru filmat wide, are 1080 Full HD 30. În modul video, hai să vedem ce setări avem. Da, aceleași setări, nu știu de ce am avut impresia că există ceva diferit. În final avem modul Hyperlapse, pe care cu toții îl știm, poți crea videoclipuri mai rapide pentru a crea un efect special. În ceea ce privește aplicația camerei, bineînțeles, este foarte intuitivă. În momentul în care ați mai folosit un telefon Samsung, veți fi familiarizați cu aceasta. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Și mai am de vorbit puțin despre baterie. Aceasta este de 3100 de mAh, ceea ce nu înseamnă că este neapărat mult, dar nu înseamnă nici că este neapărat puțin. Acești 3100 de mAh ar trebui să te țină cam o zi în funcție de utilizarea pe care tu o ai. Totuși, dacă stai toată ziua pe YouTube și dai scroll pe Facebook, cu siguranță pe la prânz o să ai nevoie de încărcător. În cazul în care ai nevoie de un telefon cu care să-ți faci treaba și să ai siguranța că nu o să moară până la sfârșitul zilei, e bine, A40 ar putea fi una dintre alegerile bune pentru tine. Încă nu am terminat. Mai am ceva de bine de spus despre Galaxy A40. Și aici vine vorba despre conectivitate. Avem ABGN-AC pe partea de Wi-Fi, asta înseamnă că te poți conecta la rețele de 5 GHz dual band și, sincer să fiu, tehnologia evoluează atât de mult încât mă bucură să văd că pe un telefon entry level spre mid-range avem AC. De asemenea, avem și Bluetooth 5.0, asta înseamnă o calitate un pic mai bună pe partea de wireless în cazul în care asculți la căști cu Bluetooth, dar și posibilitatea de a conecta două dispozitive simultan, cum ar fi două boxe portabile. Cu toate acestea, Galaxy A40 m-a dezamăgit la un singur lucru, la faptul că zornăie senzorul de amprentă pe spate și la faptul că este făcut din plastic. Și de ce m-a dezamăgit? E bine, pentru că el costă undeva la 1200 de lei. Pe partea de fotografie, în schimb, nu m-a uimit foarte tare, însă a reușit să capteze un nivel de detaliu decent și să păstreze un cadru destul de echilibrat. Pe partea de întuneric, e bine, nu s-a descurcat foarte bine, dar sunt niște fotografii satisfăcătoare, numai bune de pus pe rețelele de socializare. Ca alternativă la acest produs, ai putea alege Xiaomi Mi 8 Lite sau, de ce nu, Redmi 7 Pro. Ține minte, acele telefoane nu au un ecran așa bun. Chiar și așa, rămâne la atitudinea ta să-ți îndrepți atenția către orice alt dispozitiv din acest segment de preț. Dar ceea ce face ca A40 să strălucească, din punctul meu de vedere, este forma foarte ergonomică, bateria, dar și ecranul superb pe care nu l-am mai văzut de mult în acest segment de preț. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Galaxy A40. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și, de asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos.